De salutare și bine v-am găsit. Sunteți aici cu Mateo Burganu și cu Dani Necul acolo. Da. Astăzi vom face Smash ori PES cu Dani. Nu uitați să vă abonați, să dați un like, un share și un subscribe pe Instagramul meu, pe TikTok-ul meu și pe YouTube-ul meu. Link în descriere cu Instagramul și TikTok-ul. Hai să începem. Și rupeți butonul de like. Dani, ce părere ai despre Inisevi? Mes? Bravo. Da, că mi-a dat bine. E da bine, Dani. Mis. Eu cred despre fiindcă Îți place are muzica multă lui. memorie, muzica lui nu prea îmi place. Hai să trecem mai departe. Ăsta, Lui Dani Mocanu, ce părere ai? mis direct. Lui regele României. Mis. Înseamnă bun. Pentru ce? Pentru că îmi place muzica lui și că e mafiot. Și mie îmi place pentru că are pușca asta și de asta am pus poza asta, na. Mis. Ăla e. Foarte bun. Smash. Trebuie să-i dai Smash, nu Miss. Smash. Da. Da. Lui fata asta, Andreea Bostănica. Mes. Smash. Da. Mes, nu smash. Da, că îmi place, la ce îți place la ea? Îmi place muzica. Muzica, da, cântă frumos și nouă ne place, ne uităm la ea, dar în cauza asta ne place și dăm Smash, da, stați un pic. Da, să dăm mai departe. De Shelly. Mis. Smash. Pentru ce? Pentru că îmi place muzica lui și că e vede. Shelly este bun, stați un pic. Andra Gogan. Lui Andra îi dau smash. Îi dau smash. Părerea ta pentru ce-i dai Smash? O părerea ta. Că a făcut puține muzici faine. Mie îmi place puține din a ei. Bine, să trecem mai departe. Shelly Tot Shelly? Mai cam dat înapoi. înapoi, stați. Dai înainte. Jador. Lui Jador. Îi dau celălalt, nu-i dau mis. Îi dai Smash? Da, îi dau smash. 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 Da, de ce? Fiindcă nu-mi place muzica lui și maică sa e proastă. Fiindcă maică sa, cum să zic eu, atunci când a făcut la muzica lui, ok, dai, hai. Da, Are deci talent. de Smash, mie îmi place de el. Hai să ne uităm mai departe. Abi talent, Oh, băi. dă-i în sus, fraier. Deci da, lui rege Smash. pe România. Smash. Pentru ce? Fiindcă e rege pe România, na. Și Îi dau place fiindcă îmi place muzicele muzica lui. Da. Hai. Ionuț Cercel. Smash. Ce? Pentru ce? Pentru că îmi place muzica lui și... Pentru că îți place fain. muzica lui, ai zis. Păi da, îmi place muzica lui. Cum se comportă? Că da, Se cântă comportă, frumos, da. se comportă... Nu cum se comportă. Părerea despre el în general. Am o părere despre muzica bună. lui frumoasă. Îmi place muzica lui frumoasă. Da. Lui Nicolae Guță. La inimă. Smash. Smash. Pentru că îmi place muzica lui. E frumos aranjat și are un scris în cap, dar nu-l mai are acum în poză, nu știu de ce. Da, pentru că s-a... ce-a făcut, da. Haideți să trecem mai departe. Lui Țancă Uraganu. Smash. Smash? Da, Smash. Pentru că îmi place muzica lui. Bine, Țancă Și e un nume frumos. nu sună numele ăsta Țancă Uraganu, adică uraganul, cam așa șmecher. Bă, da. Păi am zis și pentru nume. Așa. Da, lui Florin Minune, ultimul. Îi dau
Smash. Smash pentru că cântă frumos și na. De ce? Pumnii minte nu are, da. De ce îi dai Smash? Fiindcă cântă frumos și că e Îmi place deștept. cum arată. Îmi place cum arată și că dă cu pumnul bine. Da. Lui Cocoș de la Călăraș. Mai avem. Ce părere îi dai lui Cocoș de la Călăraș? Smith. Îmi place de el, îmi place cântecurile lui. Lui Bibi. Lui Bibi dau Smash, fiindcă îmi place de ea, nu? Adică îmi place ca fată, îmi place, e frumoasă și cântă fain. Haide. Antonio Pican, Haide. eu lui dau Smash pentru că e frumos, echipe și e deștept, știe muzică, a făcut muzici buni. Haide. Și că e vlogger. Dorian Popa. Lui Dorian Lui Dorian Popa. lui Dorian Popa îi dau Smash. Îmi place cum cântă, îmi place cum cântă atât la el. Dar îmi place cum cântă. Ai! Îmi place că are mușchi, că are păr mare. Da, Dorian Popa. Dar despre prietenul lui Inisebi, Petre Ștefan. Îi dau mes. Pentru că e fain frumos, cântă muzică și are părul roșcat, din câte știu, și e slab, nu e obez. Da, dragii mei, și cam atât a fost și cu acest video. Dacă v-a plăcut cum am făcut Smash Orpescu. Da, dragii mei, și cam atât a fost și cu Smash Orpescu, Dani Necula. Da, cam atât a fost. Link în descriere cu Instagramul meu și TikTok-ul. Pa!